Salutare, eu sunt Capi și astăzi vreau să vă învăț cum să faceți Bitcoin. Bine, cred că știți cu toții cum să faceți Bitcoin, dar vă învăț și eu niște șmecherii mai altcumva. Deci, site-ul e bitco.in, cred că toată lumea știe. Deci toți care ați încercat să faceți Bitcoin, cam toți ați văzut site-ul ăsta. Eu cât am căutat pe YouTube să învăț chestiile astea, cred că m-am bătut de site-ul ăsta de 100.000 de ori. Bine, n-am crezut în el. Evident, aveam vreo 4-5.000 de satoshi și ziceam hai să fac și mă seca și rămâneam fără nimic. Ok, de data asta eu am încercat să fac. Am intrat cu un pic să fac asta așa. Am intrat cu 8700. Și ce să vezi, nu mai m-a secat. Am început să las așa și acum am ajuns la 18.065. Ok. Pentru cei care nu știți cum să dați autobetul, care n-ați mai văzut site-ul, e foarte simplu. Site-ul se numește freebitco.in. O să dau aici un refresh, stop și dăm un refresh. Resend. Free, așa. Și aici, bine, am dat free-ul, o să vă apară dacă doriți să dați free. Dacă nu aveți de investit, dați free și vă dă 400. Evident, aici zice 400 că nu vă dă un număr mai mare de 9886. Nu vă dă un număr mai mare și nu o să câștigați asta niciodată, că nu l-am câștigat niciodată. Bine, poate o să-l câștigați, dar foarte mare noroc. Ok, după ce strângeți 8700, asta îți face cam în vreo 2 zile dacă stați pe site-ul ăsta. Eu o să pun în descriere un alt site, e jupiterbitcoin.com. Ideea e că acum se lucră la site și nu pot să vă arăt. Da, aici vă plătește în fiecare secundă. Și cu cât vă plătește? Acolo vă plătește cu 400 pe oră. Aici te plătește cu 300, cu 150, cu 150 la secundă. Deci în fiecare vă cere să vă băgați e-mail-ul, pac, vă trimis 300. Instant, tot. Ajungeți cam în 15 minute, faceți 8700, 9000 faceți. Deci nu vă băgați, dacă nu aveți cel puțin 8700, 9000, nu vă băgați pe site-ul ăla, pe Free Bitcoin. După ce faceți 8700, o să-i dați aici, la depozit, vă dă aici o adresă de Bitcoin, pac, ați prins asta. Sper să vă faceți și voi wallet-ul pe Xapo, mi-e place foarte mult și sunt mulțumit de el. Și apoi dați send. Și la send, aici vă băgați. Să țineți minte că aici tot vă bateți, că nu o să poți să pui 1,2 bits. Că ăștia deja sunt 500 de dolari. Trebuie să pui, vă uitați aici la câți 0, 1,2 bits am primit acum de pe celălalt wallet și e 120, e 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 de 0. O să dați așa. O să dați 0,1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 0, de exemplu. Și aici băgați adresa asta de aici și o să vă trimită direct pe contul vostru banii în Free Bitcoin-ul vostru care l-ați făcut. O să vă faceți cont aici pe Free Bitcoin. Ok, după ce ați făcut contul, tot e ok. Dați la Multiply BTC, dați pe auto. Cred că ați văzut majoritatea dintre voi chestia asta, că mulți au postat și am încercat și eu mai de mult și nu mi-a ieșit și nu mergea și a renunțat și înseamnă să facă mai mult poate mi-are și uite cum mers. Și dai pe high, la on lose, dai increase cu 100% și aici punem 200 milioane de catrioane de mâini și îl lași pe start. Și eu astăzi am băgat 8700, am 18.100 imediat. O să fac și alte clipulețe și cu Jupiter o să fac clipuleți. Mai încolo o să vedeți că e foarte șmecher. Dacă doriți ca să faceți și cu mobile, am pus acolo mai am un video recent, am pus o aplicație de mobile și foarte șmecheră, numai că faci cam 11.000 pe zi de satoshi. 11.000 de satoshi însemnând, deci aici 120, 1000, 11.000.
faci cam 5 cenți pe zi. Deci e puțin dacă stai să te gândești. Și acum am 18.000, deci 18.000. Am 8 cenți. Deci, na, am făcut puțin deocamdată. Dar o să caut și modalități să creștem mai mult și mai mult. Eu am văzut că la chestia asta, dacă lași peste noapte, ajungi aproape la un, cred că mai bine de 50 de euro pe noapte. Că cam în 2 zile faci, cam într-o zi jumate faci un bitcoin cu chestia asta așa pe loc. Da, dacă o să mai găsesc clipuri, o să mai găsesc faze sau alte șmecherii, cum puteți face bitcoin, să fie ușor, să fie simplu, să nu stați în calculator, să nu vă bateți capul cu ele și să câștigați bani. Eu să vă pun și alte videouri. Și cam atât am vrut să vă arăt. Eu nu o să vă cer nici like-uri, nici share-uri, nici subscribe-uri, nici comenturi. Nu-mi trebuie. Dacă vreți, dați, dacă nu, nu. Deci nu-mi trebuie chestia asta. Eu vreau numai să vă ajut pe voi. Evident că dacă am mai multe subscribe-uri sau share-uri și view-uri, normal că apare mai în top video și atunci vede mai multă lume. Cam asta e ideea, dar vedem dacă... Sper să vadă și alții, să le placă, să vă placă și vouă ceea ce fac și să mă susțineți, să faceți și voi. Pentru că dacă vreau să fac numai pentru mine, nu mai făceam video ăsta. Dar așa, cred că am și eu de câștigat, poate din propunerile voastre sau poate idei noi. Și voi aveți de câștigat și totul e ok. Da, bine, cam atât cu episodul ăsta. Vin Paștele, Paște fericit. Cred că o să mai pun un video până la Paște, dar... Da, zic acum Paște fericit, să fie bine și atunci ne auzim cu clipul viitor. La revedere!